Hei, salutare, eu sunt Georgiana și astăzi vreau să facem un nou review împreună, continuând seria parfumurilor franțuzești. Așa că o să alegem un parfum care mi-a făcut cu ochiul de data asta. Toate sunt frumoase, toate miros deosebit, dar Black Roche se întâmplă să fie printre preferatele mele, așa că haideți astăzi să discutăm despre el. Introductiv vreau să vă povestesc puțin și despre notele pe care o să le regăsiți după ce o să începeți să purtați acest parfum. Note de vârf precum fistic, mandarină, pară și portocală, ce dau o tentă fresh pe care o să o simțiți în special la început, note de mijloc florale precum floare de portocal, magnolie și migdale și note de bază precum boabe tonka, cașmeran și paciuli. Este un parfum dulce acrișor, însă nuanța asta acrișoară începe să se ducă pe parcursul zilei. Nu e un parfum care să-și schimbe foarte mult mirosul după ce îl pui pe piele sau pe haine. După testare am constatat că e un parfum puternic și asta mi se pare că îl face să se integreze mai mult în contextele activităților exterioare. Fiind în aer liber, el se pierde cumva în vânt, pe când dacă îl folosiți în interior, după părerea mea, devine puțin apăsător și greoi. De asta mă duce cumva cu gândul la seriile de vară, la evenimente într-o grădină, dar mi se pare super potrivit și pentru iarnă și pentru toamnă, pentru că zilele de vară ar deveni mult prea copleșitoare cu un parfum atât de puternic pe piele. Dacă ar fi să discutăm puțin mai în profunzime și să abordăm personalitățile persoanelor care ar purta un astfel de parfum, aș spune că se potrivește domnișoarelor acelea diafane, sensibile, senzuale, dar în același timp puternice și încrezătoare, pentru că are combinația asta de dulce cu puternic. Știți, fetele acelea care intră pur și simplu într-o încăpere, nu zic, nu fac nimic și se pun retrase într-un colț, dar toată atenția e asupra lor. Ei bine, acel gen de persoane le văd eu purtând un astfel de parfum. Plus că mi se pare că merge foarte bine pentru tinerele care au un outfit office, un toc, un sacou și poartă, de exemplu, cămașă. Un aspect care știu că vă interesează și pe dumneavoastră și este foarte important la parfumuri, și anume persistența. În prima oră este foarte puternic și se resimte chiar de la 2-3 metri și rezistă primele 3-4 ore în același mod. Doar că după 4-5 ore începe să devină mai puțin sesizabil. În continuare este puternic și se resimte. Chiar și a doua zi, dacă vă apropiați de hainele pe care le-ați purtat, o să-i simțiți mirosul. Drept dovadă, un parfum bun durează până la 3-4 ore, deci dacă reușiți să-l resimțiți și a doua zi pe haine, eu zic că este chiar un plus. Haideți să vă prezint acum puțin și aspectul sticlei și al cutiei. Sticla este foarte simplă, doar că nu e deloc intuitivă pentru ceea ce conține înăuntru. Spun asta pentru că, fiind o sticlă simplă cu o etichetă, conține de fapt un mix de arome foarte interesant și deosebit. Are și un capac elegant cu un detaliu auriu, ceea ce face să pună accentul din punctul meu de vedere pe ideea că nu contează neapărat cum ești la exterior, contează foarte mult ce ai în interior. Cutia și ea este simplă, este standard, doar că are niște detalii care ies în evidență și care duc spre zona de feminitate și eleganță, fiind un ruj și niște detalii argintii pe aceasta. Cantitatea parfumului este de 100 de ml, iar prețul acestuia este chiar unul accesibil și, din punctul meu de vedere, chiar potrivit, poate chiar mai mult decât potrivit pentru parfumul, aromele și persistența pe care acest parfum le are. Și pentru că am ajuns la final, eu vă invit să intrați pe site în cazul în care doriți să aflați mai multe detalii despre acest parfum și să ne rămâneți alături pentru că urmează și alte videoclipuri ale altor parfumuri interesante pe care le avem aici. De asemenea, vă oferim și informații generale despre parfumuri, cum să le purtați, când și ce vi se poate potrivi și dumneavoastră.